Azi suntem în data de 7 noiembrie 2023. Am ajuns în ultima zi de aplicare la Loteria Vizelor din acest an, și anume ediția Diversity Visa 2025. În acest moment mai sunt puțin peste 6 ore până când perioada de primire a aplicațiilor pentru programul Diversity Visa 2025 se va termina. Ora la care se va termina această perioadă în România este ora 19. Să vedem dacă pagina unde se găsește formularul de aplicare este accesibil, pentru că se știe de la edițiile precedente că în ultima zi, cu câteva ore înainte de închiderea efectivă a perioadei de primire a aplicațiilor, pagina este foarte accesată, bineînțeles de persoanele care au lăsat pe ultima clipă, în ultimul moment, să trimită aplicația, și este posibil ca această pagină să nu fie accesibilă, practic să nu se poată trimite formularul de participare. Dar noi vom verifica acum să vedem dacă el funcționează chiar și acum, cu 6 ore înainte de a se termina efectiv această perioadă. Vom accesa acest link care ne duce către aplicația oficială online. Pagina se pare că este funcțională. Vom introduce și acest cod. Da. Formularul este activ, deci practic totul funcționează în parametri normali, chiar dacă mai este puțin timp și această ediție se va termina. Așa cum probabil ați văzut într-un alt clip de pe acest canal de YouTube, mă refer acum la cum să completezi corect formularul de participare la Loteria Vizelor. Atunci când trimiteți formularul, la sfârșit primiți un număr de confirmare. Mă refer la acest număr de confirmare, Confirmation Number, da, care începe cu 2025. Această pagină ar trebui să o fi salvat dacă ați trimis deja aplicația, astfel încât anul viitor, vom verifica exact începând cu ce dată se va putea face verificarea. Deci, folosind acest număr, veți putea verifica dacă aplicația a fost selectată și dacă sunteți selectați, va trebui să urmați anumiți pași pentru a face cererea de viză. Conform instrucțiunilor, notificarea câștigătorilor selecționați în mod aleatoriu nu se face prin e-mail. Notificările oficiale vor fi făcute prin verificarea statutului înregistrării, disponibilă de la 4 mai 2024 pe pagina eDV la dvprogram.state.gov. Departamentul de Stat american nu va trimite prin poștă celor selecționați scrisori de notificare. Dacă primiți un e-mail sau o scrisoare care vă anunță că sunteți selecționat, luați aminte că acel mesaj nu este legitim. Numai după ce sunteți selecționat și dați curs instrucțiunilor disponibile prin verificarea statutului înregistrării și începe procesarea dosarului dumneavoastră, puteți primi comunicări prin e-mail care să vă informeze asupra modificărilor ce au loc pe verificarea statutului înregistrării și să vă atrag atenția să verificați din nou această pagină pentru a vedea noile informații referitoare la aplicația dumneavoastră. Nu vi se va solicita să trimiteți bani prin poștă sau servicii ca Western Union. Și ce trebuie să reținem în acest moment este că, pe baza acestui număr de confirmare, cum am spus, care începe anul acesta cu 2025, veți putea verifica, începând cu data de 4 mai 2024, dacă aplicația pe care ați trimis-o în cadrul ediției Diversity Visa 2025 a fost selectată sau nu. Deci, păstrați acest număr de confirmare până anul viitor, când, începând cu 4 mai 2024, veți putea verifica dacă aplicația a fost selectată. Anul viitor, în mai, voi reveni cu un nou clip în care vom efectua pas cu pas această verificare pentru a vedea cum se face și care este mesajul pe care îl primiți. Voi folosi
același număr de confirmare pe care l-am primit în acest clip în care am completat un formular pas cu pas.